Salut! După cum am promis data trecută, astăzi vom vorbi despre setările pe care le facem în momentul în care vrem să facem o fotografie. Vom vorbi despre ISO, diafragmă, timp de expunere, fișierele pe care le exportă această cameră, JPEG, RAW și la sfârșit vom lua câteva poze exemplu să vedem ce setări au fost făcute acolo, de ce și așa mai departe. Probabil că ați auzit de acești termeni, poate ați auzit, poate nu ați auzit, modul manual și modul auto. Ce înseamnă asta mai exact? Orice cameră profesională are mai multe moduri de fotografiere. O să vorbesc astăzi foarte scurt despre modul manual și modul auto. După cum se aude deja din nume, modul auto înseamnă că o să fac toate setările camera, deci eu nu trebuie să fac altceva decât să apăs un buton și am fotografiat. Dacă vorbim despre modul manual, asta înseamnă că eu o să trebuiască să fac toate setările și eu trebuie să mă ocup de toată treaba și așa mai departe. În foarte multe situații, dacă folosiți modul auto, o să vedeți cum camera face total altceva decât ce vreți voi. Un alt aspect despre care trebuie să discutăm este tipul de fișiere pe care o cameră profesională poate să le exporteze. Sunt două tipuri mari și late de fișiere, ele se numesc o dată JPEG și RAW. Fișierul JPEG este un fișier comprimat. Asta înseamnă că nu o să ocupe atât de mult spațiu de stocare, însă în același timp nu o să avem toate detaliile și toată informația, și avem și fișierul RAW care ocupă mai mult spațiu de stocare, însă ne oferă toată informația pe care camera o poate capta. Când spun toată informația și toate detaliile, mă refer la faptul că în momentul în care o să edităm fotografia în Photoshop sau orice altceva, Lightroom și așa mai departe, cu un fișier RAW munca noastră e mult mai flexibilă, putem să controlăm mai mult lumină, umbre, culori și așa mai departe. Dacă folosim un fișier JPEG, bineînțeles că nu avem aceeași flexibilitate. Acum vom discuta despre cele trei mari setări mari și late pe care noi trebuie să le facem în momentul în care o să fotografiem. Ele se numesc ISO, diafragmă și timp de expunere. O să începem cu ISO. Ce este ISO? Bineînțeles că există o explicație mult mai științifică decât ce o să vă dau eu acum, însă pe mine ce m-a ajutat de-a lungul timpului să înțeleg ce face ISO este, sau cel puțin explicația pe care mi-am dat-o eu, este faptul că ISO, în momentul în care nu ai îndeajuns de multă lumină, ISO forțează cumva digital imaginea în așa fel încât să captezi mai multă lumină. Și acum o să ziceți, ok, super, primezi mai multă lumină pur și simplu digital, perfect. E cu duș întors. O să primești lumină, însă la un moment dat când folosești un număr prea mare, un ISO prea ridicat, o să începi să vezi acest zgomot de imagine care arată așa. Majoritatea camerelor au ISO minim 100, asta înseamnă că la 100, un ISO 100 ai calitatea cea mai bună. În momentul în care o să ridici ISO și o să ajungi la 200, 400, 800, 1600 și așa mai departe, primești mai multă lumină, însă în același timp primești și mai mult zgomot. Există camere, bineînțeles, care au sub 100, spre exemplu camera asta are ISO 50, majoritatea timpului folosesc ISO 50, uneori 100, mai rar 200. Încerc întotdeauna să țin ISO cât mai jos, pentru că știu că da, primez lumină în momentul în care ridic ISO, dar în același timp pierd din calitatea imaginii, așa că în general încerc să controlez lumina în așa fel încât să nu cumva să trebuiască să măresc ISO. Acum o să discutăm despre timpul de expunere. Timpul de expunere în mare este ușor de înțeles, chiar din definiția numelui, timp de expunere înseamnă cât timp o să las camera să capteze lumină. Acum timpul ăsta variază, majoritatea camerelor au până la 30 de secunde, iar acesta e timpul maxim de expunere, iar cel mai scurt timp este
o secundă împărțit la 4000, adică a 4000-a parte dintr-o secundă. Cu cât vom avea un timp de expunere mai îndelugat, cu atât vom avea mai multă lumină, dar în același timp vom avea și mai multă mișcare. Dacă ne ducem la polul opus, asta însemnând a 4000-a parte dintr-o secundă, vom avea mai puțină lumină pentru că timpul de expunere este mult mai scurt, însă în același timp vom putea capta momente foarte scurte dintr-o anumită situație. Spre exemplu, dacă avem o fântână arteziană, putem la un moment dat să captăm chiar și stropii în aer pentru că timpul de expunere este atât de scurt încât se pot vedea astfel de detalii. Iar acum o să discutăm despre ultima setare, iar ultima setare este diafragma. Atenție, diafragma nu ține de aparatul de fotografiat. Diafragma diferă de la obiectiv la obiectiv. Dacă există anumite lucruri un pic neclare sau diafragmă sună un pic ciudat sau aparatul de fotografiat cum funcționează, am făcut un videoclip data trecută și acolo explic exact cum funcționează. După cum am spus în videoclipul trecut, diafragma este numerotată în general începând cu 1.4 și ajunge până la F22 sau unele chiar ajung până la F32. Numerele acestea mici 1.4 ne oferă foarte multă lumină, iar numerele mari ne oferă mai puțină lumină. Totodată când primim mai multă lumină, spre exemplu la o diafragmă deschisă la 1.4, în același timp câmpul de focalizare va fi mai mic. În momentul în care o să avem o diafragmă închisă la maxim, F22 sau F32, o să avem foarte puțină lumină, dar în același timp o să avem aproape totul în focus. Ok, nu vă speriați. O să luăm acum câteva exemple și o să vedem câteva fotografii și o să vedem exact ce înseamnă diafragma, ISO și așa mai departe. Am făcut câteva poze pentru a avea câteva exemple. În prima situație nu am avut îndeajuns de multă lumină, așa că încerc să vă arăt ce ar însemna dacă în momentul în care nu aveți lumină ați încercat să ridicați ISO cât mai sus. Cât mai sus însemnând în cazul acesta ISO 65535. Acesta este maximul la camera mea. După cum vedeți, fotografia nu poate fi folosită, arată în ultimul hal. Foarte mult zgomot și așa mai departe. Însă dacă ne uităm la timpul de expunere, am avut un timp de expunere de o secundă împărțit la 1600, adică a 1600 parte dintr-o secundă. Ce aș fi putut să fac, vedem în a doua imagine, care arată mult mai bine și care poate fi și folosită. Deci ce aș fi putut să fac ar fi fost să mă duc cu ISO la 50, o valoare foarte mică a ISO-ului, și să ridic timpul de expunere la 3,2 secunde. Însă, dacă am ridicat timpul de expunere la 3,2 secunde, asta înseamnă că nu pot să lucrez fără un stativ în momentul acesta. Pentru că dacă voi încerca să fac o fotografie cu un timp de expunere de 3,2 secunde, ținând aparatul în mână, atunci fotografia va arăta cam așa, adică mișcată. După cum vedeți, e un fel de joc între setările acestea și toate depind una de alta. Tocmai de aceea, la început trebuie să știi ce vrei să faci, ce vrei să fotografiezi. Ok, și avem și ultimul exemplu. Aici vorbim despre diafragmă. După cum vedeți, avem două exemple. Primul exemplu avem microfonul, vârful microfonului mai exact, în focus, iar obiectivul din spate nu este în focus. Și al doilea exemplu avem ambele, și microfonul și obiectivul în focus. Cum am făcut asta? Dacă ne uităm la primul exemplu, o diafragmă de 4,5. Asta înseamnă câțiva centimetri în care noi avem acest câmp unde avem focus. Dacă mărim diafragma, asta însemnând o diafragmă F29 în cazul acesta, atunci câmpul nostru de focalizare
se va mări, bineînțeles, și atunci va trece de la cei câțiva centimetri, va trece de la mai mulți centimetri, în așa fel încât, după cum vedeți, obiectivul din spate este în focus. M-am jucat cu zonele acestea de focus, însă a trebuit să fie, timpul de expunere a trebuit să fie diferit. Momentul în care am avut o diafragmă deschisă la 4,5, unde am avut relativ destul de multă lumină, atunci timpul de expunere a trebuit să fie doar de o secundă. Însă în momentul în care am închis diafragma la maxim pentru a avea cât mai mult focus, o zonă cât mai mare de focus, atunci am pierdut lumină și atunci a trebuit să recuperez prin a prelungi timpul de expunere. Tocmai de-aia am, în cazul acesta, timpul de expunere de 30 de secunde. Acesta a fost și videoclipul de astăzi. Nu uitați, ieșiți cât mai multe afară, faceți cât mai multe fotografii, așa putem cu toții să învățăm cât mai multe. Data viitoare o să vorbim despre cum ne putem alege o cameră profesională și care sunt detaliile care trebuie să ținem cont. Ne vedem data viitoare!